Haideți să mai vedem un pic, că și Bombonel a avut o intervenție. Să știți că ori din prostie, ori din prea multă decență, n-a vorbit despre tenis. Abar n-am. Nu că n-ar fi știut. Zice așa, în ultima vreme v-am povestit mai puțin despre activitățile mele în penitenciar. Dar n-am sperat nicio clipă că nu vă mai auzi de el. Aflați despre mine că am continuat să țin expuneri săptămânale la comunitatea terapeutică, adică la dependenții și dealerii de droguri, pe diferite teme stabilite la cererea lor. Adică dacă ei ar fi venit și ar fi spus, bă, vorbește-ne despre Țopescu. Vorbea despre Țopescu. Vorbește-ne despre Simona Tereza Flor aia, Toro Flor, pe care a bătut-o Halep în turul 3, Toro Flor aia. Vorbea probabil Bombonel și despre asta. El e un fel de tonomat, așa, pe care te duci, apeși pe câte un buton. Și atâta, Năstase îți vorbește. Sigur, numai despre lucrurile pe care vrea să vorbești despre bani și despre șpârgi, mă îndoiesc că... Așa, deci cele 7 minuni ale lumii, asta interesa pe dealerii de droguri, situația din Ucraina, ești deștept, bă, Bombonel, tatuajele ca formă de artă sau de ierarhizare, în special în penitenciarele din Rusia, cartea lui Mirovici despre tatuaje, arta lui Brâncuș, bravo, mă, cromatica culorilor în pictură, istoria imperiilor, piramidele din Egipt și din Americi, etc. Ce au mai fost și alte subiecte. Dar despre ce ați mai vorbim? Despre paprică. Zilele trecute le-am citit din dialogurile lui Platon. Socrate vorbind cu Criton despre legile cetății. Bă, stai nebun, mă. M-a impresionat faptul că mi-au dăruit o carte despre viața lui Isus. Fiți atenți aici. Cu emoționantă dedicație, nu vă uitați la cum își tratează românii eroii, ci la cum și cât îi iubește Domnul Dumnezeu. Punct. Continuă. Îndrăznește, puncte de suspensie, calcă înainte, iar dacă pământul spre care înaintezi nu există încă, Dumnezeul va crea special pentru a-ți răsplăti îndrăzneala, scris Adelu. Păi totuși, o fi așa, dar nu-ți permit să vorbești, sau n-ar fi permis să vorbești tu, care ești un pușcăriaș, da, ordinar, condamnat în nu știu câte dosare și care ești acolo pentru că ți-ai furat țara, mă. Deci asta vreau să-ți vedeți, că orice cuvânt poate să ajungă în gura oricui. Bă, asta chiar nu-i drept. Și Adrian Năstase să ne dea nouă lecție, vorbească el care l-a primit cartea asta cu viața lui Iisus la toate aniversările lui sau ale lui Joana. Că numai asta primea. Și el, și Iliescu, și Joana, iconițe, cărți despre Hristos, o, încondeiate. Da, la ce le-o fi folosit? Ei le dădeau după aia pe gablonțuri în China. Le vindeau pe șoareci de aia de bucătărie. Ce-l interesa pe el viața lui Iisus? El fura. Da, el era un hoț. Cum își permit, mă, totuși oamenii ăștia? Așa că de asta spun, mă, suntem într-o țară, fraților, în care chiar orice impostor, orice bou, poate să spună orice. Are cine să-l pedepsească? Bineînțeles că nu. Ne întoarcem după pauză.